De data aceasta vom da un atac, vedem noi ce facem. Întâi așteptăm să se încarce. Da, am uitat să vă spun, sunt aici cu mine și fratele meu. Salut, ceva. ce faceți? Ați văzut ce zice. Și să nu uitați de butonul de like, subscribe dacă vreți, chiar și share, nu mă supără. Da, deci să colectăm până asta. După cum vedeți, am în clan Castle un dragon donat. Și după cum vedem, Did Angel văd că a plecat. Deci, ia să vedem cum arăta. Deci nu era un player prea important. Bine, de parcă noi am fi, dar... Ba, de fapt suntem. Deci am pus să facem și noi goblinii. Eu le zic ciorditori. Nu știu, așa îmi plac. Am pus goblinii, le-a făcut de level 4. Mai avem mult și bine 2 zile și 20 de ore. Mai are un pic și mi se face Dark Barracks-ul de 2. O să pot să-mi iau și în sfârșit hogi. Sunt fericit că pot să-mi iau hogi deoarece cei de la Supercell s-au gândit chiar bine să bage un update, în update-ul de Crăciun, mai multe eventuri. Unul dintre eventuri este acesta cu hogi. Costă 4 și poți să faci un achievement cu 300 de gemsuri, 3000 experiență. Mai sunt faze că mai sunt 15 ore și 15 minute, dar Dark Barracks-ul nostru se upgradează în 15 ore și 54 de minute, deci... Scuzați-mă că fac așa, dar sunt puțin răcit. Cred că o să dau gemsuri ca să fac asta mai repede, să apuc și eu măcar o dată să atac cu hogi. Eu plec. Pa! Pa. Hai să căutăm să atacăm pe cineva. Da, wow, ce... Dacă avea și el puțin mai mult loot, ziceam și eu. O să dau 5-6 next-uri, vedem dacă nu găsim bază, pun pe pauză și... Sau știți ceva? Nu. Filmul ăsta nu va fi film, Doamne ferește. Videoul ăsta va fi filmat fără editare. Tot dintr-o bucată. Și după cum vedem, nu prea avem net. Dar nu înțeleg, mereu așa a făcut clash-ul de fiecare dată. Zice că n-am net, dar de fapt eu am. Bine, nu am eu cel mai bun net. Aoleu, și nu am trupele de farmat. Da, sincer să fiu, pe astea le-am făcut din grabă, așa. Nu le-am făcut cu cap, să zic așa. Wall breaker n-am luat și eu, că s-a bătut în cap. Nu l-a dat pe ăsta. Nici atât. Pam, scud mă oftică. Nu doar ca așa puteam să iau și măcar, scuzați-mă, 2 wall breakeri. Grai românele. Exact. Grai românii. Da, azi la școală am învățat un cântec tâmpit. Deck the wall. Poate unora vă place, dar sincer mie deloc. Să încercăm să le atacăm. E cam bunicel. Nu. Are defensuri. Are defensuri prea bune. Știi ceva? O să le atacăm. Dăm, nu dăm fail, asta e.
niște boși aici. Da, de data aceasta vom folosi și toțini și chestii. Iar am venit, băieți. I-au zis băieți. A venit Nicolas. Plec iar. I-au zis ca băieți. Da, clar nu o să ne folosi strategia asta. O să revin la strategia mea de care nu știu, ți-am zis să atachez sau ceva. Se face băieți. Iar a venit. Da, o să mai las poate să duce la găsitorul ăsta și să de bine. Am dat un mare fil la baza asta. Baza asta să nu pot să fac și eu 3 stele. Frate. Și am mai folosit și clan chesele, deci nu. Și n-am luat nici cine știe ce loot. Măcar am luat treasury. Cu asta să mă mulțumesc. Ia să facem noi o strategie. Deci nu pot să iau healer. În mintea mea gata. Strategie cu healeri. Știți ceva? O să atac full wall breaker, dar nu știu de ce fac așa ceva. Zici că n-ai ce faci cu elixir. Și o să... Nu. Ce prost. Sunt un mare prost. Ce mai facem noi? Da, scuzați-mă, nu știu de ce, dar în tot timpul acesta în care nu am vorbit, parcă m-a luat valul și nu știu cum, dar a fost ca și cum nu filmam. Pur și simplu am uitat că filmam. Da, vămănurile astea nu mai fac eu nicio strategie eu. Aoleu, ce mă enervează asta de la... Da, și dacă vreți sau... Nu știu, zic și eu, să vă apucați de YouTube. Pentru telefon e o aplicație chiar foarte bună, se numește MobiZen. Da. Stai să vedem ce mai să pe aici băieții. Da, nu e nicio interesant și... Cam atât cu acest episod. Stai. Acum. Cam atât cu acest episod. Cam atât a fost pe ziua de azi. Cred că o să o postez și mâine. Pa, pa. V-am păcălit. Nu v-am păcălit. Am făcut și o glumă. Da, nu cred că o prea
stres. Bine, la revedere.